cumpărat aceste căsuțe de Crăciun cu luminițe, așa, foarte fain. Se văd foarte frumos, uitați-vă cât de faine sunt. Din Action am cumpărat. Vreau să vă arăt că am luat mănuși pentru fetița Desire, fetița a doua. Așa sunt pufoase și super calde. Am luat 3 caramele, astea sunt preferatele lor, ca de Crăciun, dar le dau chiar astăzi. Una a luat-o deja fetița mai mare și aproape că a terminat-o, dar nu a terminat-o toată. Le-am luat și gustărici în după amiaza aceasta. Aceasta din Teddy. Mănușele pentru fetița mai mică, așa frumoase cu gri și alb. Și pentru fetița mai mare tot așa albastre. Și ultimul lucru achiziționat, în afară de copertele de pe canapea, am luat acest brăduț care are nevoie de baterie. Nu are încă baterie, celălalt căsuță avea baterie, dar asta nu are, dar îmi place foarte mult. Uitați-vă cât este de fain, cu steluțe, îmi închipui cât de frumos o să lumineze. Le-am luat acum că după aia nu le mai găsim. Nu mai găsim pentru că se cumpără mai ales în ultima săptămână de Crăciun, adică în ultima săptămână înainte de Crăciun, germanii fac cumpărături de Crăciun. Și atunci tot se cumpără, deci foarte puține lucruri rămân și am spus hai să luăm acum că sunt frumoase. Trebuie să mai luăm și cadouri pentru copii, pentru fetițe de Crăciun, dar o să le luăm un pic, poate o săptămână mai încolo, dar trebuie să le luăm că după aia nu le mai găsim.